Deci, incredibil, incredibil. Eu nu credeam că o să prind așa ceva aici. Deci, aoleu. Deci, vagoane cât vezi, cu ochii. Salutare tuturor și bine ați venit la un nou videoclip. Suntem aici la pasajul, nu știu cum îl cheamă, dar Alea 4 Șibnic, așa scrie pe hartă. Și aici în spatele meu e Craiova Triaj. Uitați-vă, deja pot să mă dau cu părerea. Cimitirul de marfare de la Craiova Triaj. Vă face un video. Cred că haideți să începem. În primul rând, pasajul ăsta văd că e în reparații, pentru că o parte e închisă și funcționează cu semafoare, dar noi oricum nu cu asta ne ocupăm. Deci aici am trecut și când am văzut, am știut. Trebuie să fac un video despre asta, deci uitați aici. Da. No, deci practic acolo e linia activă, vreo 3, după ce văd aici. Și o să începem să numărăm liniile aici, câte sunt oricum o grămadă, dar nu mai vorbesc de câte vagoane, deci 1, 2, 3, 4, 5, aici, 6, 7 și 8 de aia, ca să fim corecți. Și, deci n-are rost, deci e aiurea, aiurea, de 9, 10, 11, alt rând, wow, deci videoclipul ăsta va fi aiurea, deci 12, 13, 14, acolo, deci wow, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, să mă duc până la capătul ăsta dat. Se pare că, da, interesant, oricum, numai ăsta e electrificat și parcă și acolo, dar în rest, nimic. Asta nu sunt electrificate. Deci sunt 21 de linii să pun într-un șnit așa. Și vagoane de marfare, foste vagoane de marfare stau aici, în mijlocul Craiovei, chiar aici. Deci, fraților, unde sunt vagoanele? Uitați aici. Bine, sunt marfare, dar sunt vagoane, deci, aoleu, mi-e și groază. Dar o să mă duc și pe partea aia dată, să văd, să treacă mașinile mai întâi. Suntem și pe partea asta dată, deci, ai de capul meu, uitați, și îndepărtare, acolo se sfârșește, dar habar n-am câte vagoane sunt aici, câteva sute, aș zice. Abandonate, la fel, deci e fai de capul meu, videoclipul ăsta va fi așa, deci n-aș fi crezut, m-am obișnuit acolo la Jibou, acolo la Dej, nu mai știu unde mai am văzut vagoane așa, mai în toate stațiile mai mari am văzut, dar asta nu e stație mare, asta e mai mult triaj, dar triaj, bine. Și în Ronăț Triaj, la Timișoara, am văzut niște vagoane abandonate, dar nu în halul ăsta, adică aici, aici, deci uitați, și șefele marfă, adică, deci câte vagoane, câte de servire avea șefele marfă, de fapt CFR, pe vremea aia încă nu era marfă, pe vremea era de bune, deci ce s-a întâmplat? Aiurea, mă, aiurea. Păi, de capul meu, sunt uimit, mirat,
și îngrozit de ce, ce s-a putut să se întâmple pe aici. Pentru că... Și nici nu o să mă arăt pe mine, pentru că n-are rost. Aici, astea, chestiile astea trebuie arătate. De ce mai caut aici? Adică, aș întreba eu. Normal, da. Sunt complet, complet uimit. Aoleu, deci aoleu, dar oricum, parcă triajul așa mere în față acolo, se termină și intră în liniile principale după. Hai de capul meu. Fuuu. Asta e un video întreg, fraților, video întreg. Deci wow, oricum stația Craiova e încolo. La câțiva kilometri, vreo 2-3, dacă știu bine. Deci, wow, cetul e acolo. Nu știu dacă e cetul 1 sau cetul 2, că am văzut că sunt două ceturi aici. Acolo e ceva rompetrol, aia nu mă interesează acum. Dar aici era viață multă. Cu siguranță. Și sunt mai multe tipuri de vagoane, dar majoritatea sunt din astea. Nici nu știu ce erau în astea, erau cărbune, erau pietre, cred că cărbune erau, nu știu, alea betoane, sigur, că alea cunosc. Deci, s-o grămadă, deci mai mult aia înțelege, că vagoane de cărbune, dar ziceți voi în comentarii, dar nu vreau să zic o prostie, dar alea apar. Nu scrie pe vagoane ce fel de vagoane sunt, dar nu. Incredibil, incredibil. Eu nu credeam că o să prind așa ceva aici. Deci, aoleu. Deci, vagoane cât vezi, cu ochii. Pentru noi e de plâns, pentru noi pasionați, chiar îi. Și eu nu sunt cu vagoanele de marfă. Dar asta m-a impresionat într-un mod absolut, absolut mult. Deci, foarte, foarte tare. Văd că acolo sunt din alea bare unde, mă rog, bare, stâlpi pe care erau liniile de electrificare, de fapt sunt și acum. Pe partea asta sunt, pe partea aia dată n-am văzut nimic și nu este. Dacă vă uitați mai bine, nu este. O fi fost, o fi fost până în partea asta dată și aici sunt electrificate. Și acolo sunt electrificate, dar partea aia nu. Poate până aici a fost făcut, asta e. Dar nu. E aiurea rău de tot. Și încet, încet o să-mi iau rămas bun de la imaginile astea spectaculoase, dar pe urmă îngrozitoare. Așa cu mine și cu cei aici. Deci, așa. Da, poză cu mine și cu cei filmat aici. Deci, hai să arăt și linia principală și după aia vorbim. Și practic, asta e în bălării. Deci, numai liniile alea două funcționează și asta funcționa cândva. Se vede că și electrificat. Dar nu a mai fost circulație pe el, pentru că se vede că e plin de... Ai, uite-i tren! No, ce noroc să ai ca să prinzi trenul! Magistrala 900, cred că asta, da. Mere la Craiova, imediat ajunge. Super, da, măcar am mai arătat și asta. Dar o să terminăm. Acolo un avion.
Dar nu-s cu avioanele. Apropo, a început să plouă, n-are rost. Aia înseamnă că trebuie să plec și eu. Întreaba mea. Și așa. Deci, nu știu, dar... Chestia asta... Mă mir că m-a rămas aici, adică... Nu-mi găsesc cuvintele, deci așa de mire atât. Și mă duc înapoi la mașină că... Nu, început să plouă și plecăm mai departe, că nu prea este timp oricum. Acum e ora... să zicem 2 fix. Nu e chiar 2 fix, dar e, să zicem 2 fix. No. Vedeți că e și semafoare aici. Stau mașinile. Păi așa, poate să pleacă numai. Și, no. Eu o să închei încet, încet acest videoclip, pentru că, no. Atât au fost. Mulțumesc frumos de vizionare. Dați un like, share, subscribe, abonați frumos, așa. Atingeți și clopoțelul ca să vă notifice pentru următoarele videoclipuri. Și ne vedem în următorul videoclip. Salutare și pace, să fiți iubiți. De aici, de la, nu știu ce pasaj e ăsta, dar din Craiova, să zicem, dar din cimitirul Marfar de la Craiova Triaj. Bye.